Ați auzit-o pe Roxandra. Era vorba despre cei tineri, cei care au o vârstă mai înaintată, nu de vârsta Roxandra. Roxandra cântă cu 5 luni înainte de a se naște. Deci o scatați și dumneavoastră ce muzicanți avem aici. Iar doamna asistentă, care a cântat puțin mai devreme cântecul acela, este asistent medical care face bine, vindecă bolile oamenilor și cu cântecul, nu numai cu siringa. În continuare, Nina Ionaș. Bine ați venit la Sinfonia Lalelelor! Se pare că florile înfloresc de fiecare dată înainte de Sinfonia Lalelelor. Sunt convins că dumneavoastră ați achiziționat foarte multe, numai că noi am pierdut un trandafir. Îl cheamă Rareș și are 6 ani. Este îmbrăcat cu un plovăr în dungi, poartă și ochelari și este blond. Cine îl vede, să-l aducă aici la scenă, sau cel puțin să-l îndrume. Are numai 6 ani și s-a rătăcit. Deci, dacă cineva îl cunoaște, îl vede pe Rareș și un copil de 6 ani, blond, cu ochelari, să-l aducă aici la scenă. Mămica lui l-așteaptă aici. Dacă nu, eventual vă rugăm să sunați la 112. Mulțumim frumos!
loc între lume și fă loc drept înainte. Hai! Așa, și că aici nu ai Măcar nu punem mâna pe el. Ce bun? să-l bate ce rău. Nu știu, să vedem ce faci așa. El nu înțelege. Mașini nu mai puteam să Maria.